Teuța? Hei, unde te duci? Teuța? Unde te duci, măi? Uite, zămanule! Vezi, poate e pe pedică lui Mamaia. Mă calc eu pe ea din greșeală. Băi, vino aici, mă! Culmea, mă, furnicile astea. Iar au venit. Dar la ce pizda, mă? Teuța, nu, mami. Hai. Teuța, nu aici, hai. Opa! Hai, vino aici, Teuța, ia uite. Teuța, băi! Hai, vino încoace. Băi! Teuța! Ia-te, Teuța, ia-te. Ia ce are mami aici, ia, hai. Hai, vino încoace, vino, ia uite ce face mami. Vino. Hai. Încet, mami, încet. Ce faci aici? Cu aceste informații, dar și cu alte subiecte, vă aștept la 12:30. Mai! Ne întoarcem la discuția noastră pe care am început-o. Diana, iarăși ești supărată. De ce? Nu ești supărată. Nu ești supărată? Nu, mami, nu la asta, nu. Câh, asta. Hai, fugi. Nu știai de discuția asta. De unde știi eu? Cine Ce faci acolo pe iepuraș? Ce faci pe iepuraș? Pe iepuraș, pe elefanțel? Ce faci pe elefanțel? Nu? Ce? De ce te deranjează la... Uite, Diana spune că asta, băi, n-ai reușit până la momentul ăsta să o cunoști pe Diana? Bă, da, să știi că vorbește serios. Fugi. Nu, mami, nu te descălța. Și ce? Te-ai găsit tu să te apuci să... Nu am găsit și am greșit. De ce? Ce ai simțit, Diana? Eu cred că ar trebui să vorbești cu Bati și să-i spui că nu-mi convine. Când tu faci lucruri bine... Ce faci cu Olița acolo? Ce faci, mă, cu Olița? Tu spui că a fost o glumă. Valina a dat pe o glumă și dintr-o chestie spus, putea să se rupă să uite așa. Băi! Opa! Hai să scoatem cățulița. Hai, vină. Teuța? Și de